Bună și bine ați revenit la Ariana Garjuna. Dacă ți-aduci aminte, în ultima lecție am trecut prin acest trio, toate aceste combinații în care să ne dăm seama dacă putem avea prezentul și viitorul, dacă nu am avea și trecutul, sau oare prezentul și viitorul doar există relativ cu trecutul și este asta felul cum prezentul și viitorul există prin relație cu trecutul, în relație cu trecutul. Oare conceptul de trecut, prezent, viitor doar există doar datorită comparației între trecut, prezent, viitor? Și în principiu Nagarjuna zice nu, pentru că o comparație, de exemplu, între prezent și viitor cu trecutul necesită ca într-un fel prezentul și viitorul să aibă un contact cu trecutul ca să fie o comparație validă. Trebuie să fie un punct de contact al relației. Și asta este un teritoriu firav, pentru că dacă ceva care e prezent și viitor trebuie să atingă ceva ce e trecut, nu e viabil. Nu dă. Și limita prezentului ar trebui să fie în trecut pentru a avea relație cu trecutul. Deci trebuie să fie un punct de contact. Și cred că e destul de natural ca noi să credem că conceptul de prezent și viitor se bazează pe conceptul de trecut și felul cum noi stabilim că un lucru e viitor, prezent sau trecut în viața noastră e făcut prin comparație între cele trei. Și Nagarjuna încearcă să indice că nu poate exista o comparație, e imposibil între trecut, prezent și viitor. Deci însuși conceptul timpului trebuie să vină din altă parte, nu din comparație, nu datorită comparației. Și el zice că poți aplica ideea asta și altor grupuri de triouri. De exemplu, karma bună, karma neutră, karma nasoală, negativă. Alte exemple, cel mai bun, cel mai nasol și calitatea medie. Sau chiar și 1, 2, 3 depinde comparație între ele. Noi tindem să credem inerent că, de exemplu, diferența între 1 și 2 și 3 depinde de comparația dintre ele. Și Nagarjuna zice că nu e posibil. Deci unde își are loc conceptul de progresie a timpului? Cum poate timpul să treacă de la 1 la 2, dacă nu prin comparație? De unde vine atunci? Și să intrăm în asta, în răspuns. Dar în primul rând, el ne-a promis două lucruri. El să ne examineze conceptele despre timp din școli non-budiste, din vremea lui Nagarjuna. Adică, precum discutăm noi despre fizica modernă și ce crede fizica modernă, ce crede despre timp. Deci dacă vrei să ai niște dezbateri interesante, cum ar fi cu Sankhya sau alte școli, deci discutând ideile lor despre timp, ideea noastră despre timp se va clarifica. În primul rând ne promite o discuție despre timp din perspectiva altor tradiții și apoi ne zice hai să ne uităm la conceptul de timp din alte tradiții decât budismul, calea de mijloc. Și o să ia o listă funcțională care înseamnă oamenii care cred că dacă ceva face ceva, ar trebui să aibă o existență cumva inerentă. Un fel de, dacă focul poate fi fierbinte, atunci acea fierbințeală trebuie să fie cumva inerentă focului. Focul nu e niciodată înghețat, nu îngheață. Deci hai să pornim. Următorul verset, numărul 5, o să fie despre, o să ne prezinte ideea unei alte școli, alte tradiții din India, din al doilea secol, ok? Iată versetul. Când vezi dac, g, d, a, g, sau orice altă variație a lui, trebuie în mod automat să devii suspicios.
Ce se traduce înseamnă să atribui sau să numești pe cineva ceva sau ceva. Când zici lumea există în cuvinte sau în denumiri, ăsta este dac. Dac la finalul unui verset înseamnă cum poți să discuți despre asta sau să aplici lucrul ăsta sau cum poți să te referi la el în felul ăsta, adică în mod fals de obicei, de cele mai multe ori. Iată dezbaterea. De fapt, alte tradiții din India străveche, poate că Sankhya, hinduși, ei vin la Nagarjuna și zic așa: timpul există prin el însuși, nu e o creație a minții, nu e o creație a semințelor noastre karmice, nu este nici măcar o creație a comparațiilor dintre momente de timp, ci există prin el însuși. Timpul există într-o modalitate anume măsurabilă și nu e relativă. Poți să spui știința newtoniană, mecanica newtoniană, înainte de a fi ce a predat Einstein. Deci, și de ce? Pentru că timpul poate fi măsurat în unități cu care suntem de acord. Timpul este măsurat în secunde, minute, ore, zile, sezoane, ani, decade, secole. Deci am creat cuvinte și concepte pentru măsurarea timpului. Astfel că timpul are un fel de existență proprie, că altfel nu ar putea fi denumit în termen de milisecunde, secunde, minute, etc. Deci astea sunt niște măsurători reale. O oră are 60 de minute, nu e ca și când are 61 sau... Astfel că are un fel de existență inerentă. O oră trebuie să aibă 60 de minute. E o convenție cu care suntem de acord, deci astfel are o existență proprie a sa. Și iată răspunsul lui Nagarjuna. Asta e BS. E greșit. De ce? Dacă te gândești, timpul se scurge în secunde care zboară. Ăsta e un cuvânt, tersuk, frumos, care se traduce că nu are existență solidă. Cuvânt frumos de a exprima poetic, sensul că nu are existență solidă și nu poți ține de timp, nu poți să apuci timpul, nu poți să-l prinzi și să-l îngheți. Timpul e de neoprit, de neînghețat. Nu poți să apuci o anumită milisecundă și zici asta este acea milisecundă. E prea, cum să zic, e prea rapid trecător încât să-i spui că e substanțial, că e... Timpul, unitățile de timp au nevoie de concepte artificiale. 60 de minute e o oră. Și asta e la fel totul construit în mintea ta. Deci tu iei lucruri, unități de timp până la secole, ele în mod ultim depind de milisecunde sau de cea mai scurtă perioadă de timp. Și alea sunt atât de trecătoare încât nu poți să apuci de ele. Deci dacă le pui la un loc toate lucrurile astea de neapucat, ajungi cu o bucată mare care și e la fel de neapucat. Nu e ca și când devine mai solidă dacă le pui una peste alta, pentru că fiecare este de neoprit, de neprins, de neapucată. Și dacă ajungi la 69 de ani să înțelegi mai bine lucrul ăsta. Și apoi, celălalt interlocutor zice ceva foarte frumos și astea te provoacă foarte mult să gândești. Dacă ai timp, astea sunt subiecte bune de conversație într-un grup de studiu sau meditații contemplative pe cont propriu. Și el zice așa:
Iată o altă școală de gândire care zice așa: timpul, cum pot să zic mai bine, timpul aduce forțele elementare ale Universului la rodire. Aduce forțele elementare să dea rod. Deci astfel că e solid. Efectul timpului asupra gravității, inerției, entropiei, electromagnetismul de bază, timpul afectează acele forțe elementare ale Universului și asta demonstrează că timpul are un fel de existență solidă, pentru că afectează alte lucruri, le influențează, le cauzează. Chiar și azi dimineață au anunțat că astronomii au văzut pentru prima dată o stea cum explodează. Adică lumina a ajuns la noi și a observat cum a explodat în timp real. Adică, bine, noi suntem cu 2 miliarde de ani lumină în urmă, dar am observat-o. Și ce zice acest tip non-budist? Zice așa: uite, dacă timpul n-ar avea existență substanțială, n-ar fi solid, deci cum poate cauza ca o stea să explodeze? Adică steaua explodează după un anumit timp, adică e nevoie de timp. Într-un fel, să revină mai târziu, timpul are o existență solidă pentru că se extinde. Deci fazele lunii, nu poți să le asumi timpii, lună plină, lună începătoare, lună întunecată, și alea au un fel de existență solidă, nu? Convențiile pe care noi le admitem ca fiind artificiale sunt conectate cu evenimente solide, cum ar fi fazele lunii. Deci sunt legate de ceva care e schimbător. Și apoi, Nagarjuna nu se lasă bătut. Zice: nu. Vrei să indici, exemplu, că o schimbare în faza lunii, vrei să spui că într-un anumit timp, jumatea de lună vine 3 sferturi, tu delimitezi granițe artificiale între jumătate de lună și 3 sferturi de lună. Dar dacă te gândești, momentul când jumătate de lună se schimbă la 3 sferturi de lună nu este ceva ce poți îngheța. Nu-l poți îngheța. Nu e un punct în care poți să zici că e acum jumătate de lună și următoarea e 3 sferturi. Mereu spunem că sunt faze ale lunii, adică trece dintr-una în alta. Nu există o linie solidă, delimitată, care să zică: uite, acum sunt 3 sferturi de lună. Poți să te uiți pe online și să spui că luna se va schimba la 3:05 azi. Dacă are 3:05, 3:05 jumate și un sfert, care 3:05? Prima parte a lui 3:05 sau a doua parte a lui 3:05? Și nu e ceva ce poți prinde. Ei folosesc cuvântul sunze, adică ceva care poți să indici, să apuci, să definești, da? Deci așa se traduce cuvântul ăsta. Nu poți să definești exact. Apropo, în filozofia budistă, care e definiția existenței? Orice este perceput de o percepție clară, corectă, există. Și dacă nu este perceput de o percepție corectă, nu există. Da, dacă un copac cade în pădure și nu e nimeni acolo, el este perceput că un Buddha poate fi mereu acolo, da? Dar poate o percepție corectă, clară, să identifice acel moment? Și Nagarjuna zice: nu.
Pentru că identificarea înseamnă să apuci de el, să prinzi un anumit punct când este acea milisecundă, dar nu poți. Astfel că, dacă nu poți să apuci și să identifici momentul de început și de final și al mijlocului milisecundei, începutul, sfârșitul și mijlocul, pentru că definiția existenței în budism, milisecunda nu poate exista, pentru că nu există o pramana, o percepție corectă care să prindă acel moment. Cred că aprinde e un verb mai potrivit. Și asta e un argument foarte fain. Și dacă nu poți identifica chiar și o singură milisecundă de timp, cum vei descrie diferența dintre trecut, prezent și viitor? Pentru că asta se bazează pe un moment în care lucrurile s-au schimbat din prezent în trecut sau din prezent în viitor. Dacă nu există acel moment când trecutul se schimbă în prezent și prezentul nu are contact cu trecutul, observabil, acel moment, atunci diviziunile de timp, chiar și în trecut, prezent, viitor, sunt artificiale și arbitrare și nu există cu adevărat din ele însele, de la ele însele. Ok? Super. Încercam să găsesc o poză. Îmi plac foarte mult căutările de poze. Toată ziua caut și soția se întreabă ce cu mine. Am găsit o poză. Ia uite. Timpul, pur și simplu, a zburat. Timpul zboară din această cușcă de păsări și nu poți să spui, nu poți să apuci să spui că ăsta e prezentul sau trecutul sau când trecutul se transformă în prezent. Odată ce ai vrut să o prinzi, deja s-a terminat acel moment. Acum am ajuns la a doua parte. Care era? Am discutat alte tradiții din India străveche despre ideile lor despre timp și ce ne-a promis el mai departe. Despre grupurile noastre care nu sunt calea de mijloc. Despre primele 3 grupuri și să le ia pe toate 3 împreună, Abhidharma, Sutriștii și Numai Conștiință, care se cheamă toți funcționaliștii. Ei cred că ceva e real dacă acel lucru are o funcție. Și cum gândesc ei despre timp? Putem să le găurim și ideile lor, să le evidențiem hibe și cam asta face Nagarjuna cu toți. Și, apropo, doar pentru voi, întrebarea despre problema timpului este foarte unică, o circunstanță foarte unică, când toate cele 4 școli și prima școală sunt de acord, iar a doua și a treia nu. Ideea că timpul e ceva funcțional, sau în special trecutul sau viitorul, ideea că trecutul face ceva, nu e acceptată de școala numărul 2, nu e acceptată de școala numărul 3, dar e acceptată de Abhidharma și calea de mijloc. Deci un caz foarte rar în care Abhidharma e de acord cu calea de mijloc. Și apoi, pentru diferite motive trebuie să continui. Ok, revenim. Hai să vedem și comentariul. Cineva zice, uite, sunt de acord că nu există lucruri precum timp care să fie neschimbător. Până aici pot să fiu de acord cu tine. Dar nu poți să cauzezi diferite momente precum trecut, prezent, viitor pe baza instanțelor.
Poți să vorbești de secunde și de instanțe și pe baza lor poți să divizi trecutul, prezentul și viitorul în mod artificial sau prezentul și viitorul. Putem fi de acord că cu toți poți folosim ideea asta de secundă sau oră și prin asta putem divide anumite momente. Asta s-a întâmplat la ora 3, asta la ora 4. Deci putem, folosind măsurători artificiale create de oameni, putem descrie timpul în acest fel. Deci asta este ideea din cele 3 școli inferioare. Și apoi el zice, oare timpul oare unitățile artificiale de timp la care suntem de acord să le folosim, precum secundele, minutele. Și asta e simpatic. Nagarjuna zice, uite ce, vrei să lucrezi cu unități artificiale de timp? Da, ok. Și la ce vrei să le folosești? Hai să le folosim minutele, orele, cum ar fi astea? Asta e o altă școală. Și Nagarjuna zice, da, dar să zic ceva. Și trebuie să vă gândiți, să coaceți, ca să fiți de acord. Dar Nagarjuna zice, acele unități artificiale de timp pe care tocmai le-ai născocit și toți, prin convenție, suntem de acord să le folosim, convenție mutuală, ele există doar în relație cu o entitate care observă. Doar poți să spui minute sau ore, zile, relativ cu faza lunii sau timpul pe care îl are nevoie soarele să răsară. Deci doar în relativitate cu entități observabile poți să definești o entitate artificială precum ore, zile, luni și orele sunt bazate și lunile bazat pe lună și anotimpurile și zilele bazate pe soare și constelații. Deci, în cosmologia budistă, lunar, solar și stelar, măsurători de timp, dar toate trei alegeri depind de o entitate în exterior fizică, cum ar fi luna, soarele, stelele. Și Nagarjuna zice, uite ce, sunt de acord că poți să vii cu unități de timp, să le născocești, dar nu le legi mereu de ceva din exterior care poate fi observat, precum un anotimp e legat de schimbarea vremii sau lucruri de genul ăsta. Nu cumva ele sunt mereu conectate? Și celălalt zice, da, dacă tot l-ai menționat, da, unitățile artificiale de timp pe care le-am creat sunt create în relativitate, sunt legate de ceva, o entitate funcțională, schimbătoare în exterior. Apoi, bine, zice Nagarjuna, deoarece această entitate din exterior observabilă nu există nici ea de la ea însăși, atunci nici timpul nu există de la el însăși. Deci dacă luna nu există de la ea însăși, atunci nici timpul sau convenția artificială pe nume lună pe care o conectezi cu ea nu poate fi reală, pentru că acest lucru a cărui caracteristică nu este real. Dacă borcanul nu e real, atunci nici culoarea verde a borcanului nu e reală. Dacă luna nu e reală, atunci măsurătoarea artificială lună de timp bazată pe lună, și ea nu există. Și asta înseamnă că Nagarjuna demonstrează că luna nu e reală. Dar putem în teorie să fim de acord că dacă luna nu e reală, atunci și măsurătoarea artificială a lunii pe care ai creat-o pe baza mișcării lunii, nici ea nu e reală. Dacă creezi o convenție care se bazează pe alt obiect, activitatea lui, și acea activitate nu vine din ea însăși, ci o fabricație a minții tale datorită semințelor tale karmice, nu putem spune că și timpul este similar, dacă e o caracteristică a acelui obiect. Dacă timpul e o caracteristică a lunii și luna nu vine de la ea însăși, putem spune că timpul care e bazat pe lună trebuie să vină și el tot de la tine?
și că nu are de fapt o unitate de măsură independentă, astfel că nu există. Și mai mult, oare este un punct de contact între luna de pe cer și luna ca timp? Luna ca timp depinde de luna de pe cer? E o relație între ele? Da. Ideea de lună ca timp e conectată de lună ca luna de pe cer? E un punct de contact? Da. Altfel, luna ar fi conectată cu activitatea solară, stelară. Care parte din luna de pe cer atinge luna ca timp? E imposibil. Luna ca timp nu poate fi legată de luna de pe cer, pentru că luna de pe cer nu e legată de nimic. Foarte frumos, trebuie să o coacem. Și apoi, apropo, vedeți această propoziție care începe acum? Dusum ghi. N-am verificat până la capăt, unde Cioni zice că am tradus l-am scris în 1747, dar cred că era spre sfârșitul vieții lui. A scris 200 de cărți și jumate în ultimii 10 ani. A fost prin retreat-uri și apoi când a ieșit le-a corectat. Deci a lucrat ca un nebun și a scos multe cărți pentru că se gândea că nimeni nu se le poate corecta. Și apoi găsești propoziții în care își exprimă frustrarea, cum e asta. Adică, și zice așa, întreaga prezentare a ideii de cele 3 momente de timp le-am acoperit pe toate în comentariul meu despre Madhyamaka Avatara, intrare în calea de mijloc de către Chandra Kirti. Du-te, verifică comentariul meu despre Chandra Kirti, nu cel despre Nagarjuna. Deja am menționat acolo tot. Vrei mai mult? Du-te, citește acel comentariu. Și e cam frustrant când traduci cărțile astea. Cred că moral va trebui să mergem, să le extragem și să le punem la un appendix aici. Adică să nu trebuiască oamenii să caute acea carte. Și asta fac eu mereu, personal. Dacă el zice că deja l-am acoperit în altă carte, eu mă simt obligat să mă duc să-l găsesc, să-l tai și să-l atașez la appendix. Și putem face asta doar datorită acestei baze de date incredibile create de bunicul John Brady, bunicul numărul 2. E atât de ușor și frumos. În zilele din trecut ne lua mult timp, dar zilele astea doar stai pe masa de bucătărie, de exemplu, și întrebi data de baza de date. Ia zi, ce a zis Cioni Lama despre cele 3 momente de timp în celălalt comentariu și în vreo 30 de secunde îl găsești. Îl tai în alte 5 secunde, le extragi și apoi îl traduci, care, mă rog, tradusul durează, dar e foarte fain. Și de asta cărțile alunelor de nebune sunt atât de esențiale, în opinia mea. Am și un exemplu. Încercam să găsesc ceva simpatic, așa cum fac eu mereu. O carte și un ceas. Ideea este că doar relativ cu un alt obiect timpul are mișcare, adică, de exemplu, cât de veche e cartea asta, câți ani a durat să o traduci, etc. Câți ani a trecut sau Deci, măsurătoarea timpului are sens relativ doar cu un obiect fizic vechi, cum e. Deci, fazele existenței cărții definesc timpul. Când a
fost cartea publicată, când a fost urcată online, gratuit, când John Brady a găsit sursele, etc. Astea sunt măsuri create de timp, create ale timpului. Partea a doua, elefanții care dansează, sutra elefanților care dansează, referință, ghiciți ce înseamnă asta? Noi am zis că în fiecare capitol, el o să zică, hei, uite de unde și-a luat Nagarjuna ideile astea și o să fac referință înapoi la Buddha. Vrei să vezi de unde a luat ideile astea despre timp? Du-te, verifică sutra elefantului, etc. Și îmi place, înseamnă că ideile lui Nagarjuna nu sunt pur și simplu făcute așa, inventate, ci ideile lui sunt interpretările din sutrele originale și mereu au legătură cu o sutră de genul ăsta. Ar putea fi un indiciu aici în care din sutre sunt legate, dacă e să iei ordinea capitolelor, dar e altă treabă asta. Care e a treia categorie a acestui capitol, ultima propoziție? Titlul capitolului. În limbile asiatice, numele capitolului este la final. O examinare a timpului sau investigare. Îmi place investigare, că Nagarjuna e un fel de, cum să zici, un super... E un care investigează în amănunt, vrea să scoată totul. Îi zic examinare de câțiva ani și apoi am zis investigare, să renunț la examinare și să numesc investigare. Ok, capitolul următor. Choni Lama tinde să lege capitolul ăsta, încearcă de cel dinainte. Capitolul 20 se cheamă Convergența cauzelor și condițiilor. Și iată un cuvânt din sanscrită foarte folositor. Încă nu. Nu, încă nu. Există un concept frumos, scuze, în acest capitol se numește Samagria și vreau să ai sentimentul ăsta înainte să intri cu adevărat în capitol, să ai sentimentul despre ce vorbește. El vorbește despre momentul când se coace un lucru încât el trebuie să se întâmple. Toate condițiile sunt la un loc, vin la un loc, converg. Încearcă să te gândești la acea instanță în special, când toate cel care a creat e-book-ul, cel care a terminat aplicația și toate condițiile astea care sunt la un loc vor naște un rezultat, îl vor expulza și Choni Lama încearcă să te facă să înțelegi acel moment special din timp când toate cauzele necesare și condițiile au venit la un loc. Finanțe, concept, contabilitate, resurse umane, bla bla bla. Și acum compania se poate lansa. Acel moment, chiar înainte să se deschidă cafeneaua, bucătăria e gata, podeaua e gata, podeaua, grădina renovată, toaleta și aia e bună. Și, bum, se deschide sămânța. Vreau să te gândești la acel moment și el numește capitolul momentul când toate lucrurile vin la un loc. Momentul fix înainte de rezultat să răsară. Deci, puneți mintea pe lucrul ăsta. Iată structura întregului capitol. Ești gata? Încearcă să fii atent la acel moment când tot ce ai nevoie pentru ca ceva să se întâmple, precum deschiderea cafenelei, toate s-au adunat.
mobila e cumpărată, avem angajați, avem totul la dispoziție. Puneți mintea pe acel moment care se numește, cum i-am zis? Convergența tuturor cauzelor, lucruri necesare s-a întâmplat. Și acum întrebarea pentru tine. Oare aceste lucruri se întâmplă înainte ca rezultatul să iasă? Sau în timp ce rezultatul răsare? Sau se întâmplă în mod ciudat după ce rezultatul se întâmplă? Adică deschizi cafeneaua după ce totul e gata? Sau înainte ca totul să fie gata? Sau o deschizi în timp ce totul converge? Deci, în mod natural, noi cum am spune? Cum gândim? În mod normal zicem, da, Gheșela, ia banii, pune la un loc înainte să deschizi. Nu deschide înainte să fie renovată. Apropo, avem bani, dar am luat sfatul lui Dr. Chen acum 30 de ani și am întrebat pe acest filantrop mare chinez, care e secretul tău de a face atâtea proiecte? Zic eu încep proiectul după ce am la dispoziție banii. Și nu o să uit niciodată, mereu. Nu e asta și povestea aici? Deschide cafeneaua după ce ai resursele la dispoziție. Nu le încurca. Dar Nagarjuna ne cere să luăm în considerare și celelalte două posibilități. E posibil ca rezultatul să răsară pe măsură ce cauzele și condițiile se adună, sau ar putea fi un unghi în care cauzele și condițiile doar vin la un loc doar după ce se întâmplă rezultatul? Poate să fie un fel în care să privim lucrurile astea în felul ăsta? Ok. Încă o întrebare. Și gândește-te la asta. Când ai toți banii pentru cafenea și tot echipamentul, angajații, tot, permise, tot, Doamne ajută, permisele de muncă, și când toate sunt la un loc, este deschiderea cafenelei prezentă sau nu? În această comuniune a cauzelor și condițiilor necesare, este deschiderea în această convenție, adunare convențională a tuturor ăstora? Este deschiderea în această colecție finală a tuturor lucrurilor de care ai nevoie? Este acolo deschiderea sau nu? Crezi că convențional ai putea spune nu încă, sau e pe cale să fie. Deschiderea încă nu e, dar tot ce este pentru deschidere e acolo. Dar Geshe-la, tehnic, deschiderea nu e una din condițiile pentru a fi deschidere, deci încă nu e acolo. Înțelegi? Deci ai putea avea o sămânță, grădinar, lumină, fertilizator, dar încă nu e floare. Este floare acolo când grădinarul plantează sămânța și asta vom examina acum, posibilitățile. Ok. Și apoi zice la ce oră să ne oprim? La 3:55. Ok. Încerc să țin timpul. Dacă deschiderea cafenelei este prezentă în adunarea finală a tuturor cauzelor și condițiilor, atunci de ce mai trebuie să deschidem cafeneaua? Că e deja deschisă. Nu e așa că e simpatic? De ce trebuie să o mai deschizi? E deja deschisă. Dacă deschiderea e prezentă în adunarea tuturor necesare, de atunci nu mai trebuie să o deschidem, nu? Dar
Dacă deschiderea cafenelei nu e cumva prezentă în acele cauze și condiții speciale. Deci cum ar putea fi să se deschidă cafeneaua? Ai putea deschide o bibliotecă, de exemplu. De ce trebuie o cafenea să deschidă când toate cauzele și condițiile de a deschide o cafenea sunt prezente? Dacă deschiderea cafenelei nu e cumva prezentă în acea adunare finală a cauzelor și a condițiilor, pentru că deschiderea cafenelei nu era prezentă într-un fel, într-o măsură, în adunarea finală a cauzelor și condițiilor pentru deschiderea unei cafenele. Deci când cauzele și condițiile în final își fac treaba, ar trebui să iasă poate un iepure sau o țestoasă. De ce ar trebui să iasă ceva? Dacă, zic din nou, repet, dacă deschiderea cafenelei nu e într-un fel prezentă în adunarea finală a tuturor necesităților pentru ca o cafenea să deschidă, atunci când ele se adună, de ce ar trebui să se deschidă o cafenea și nu magazin de jucării, de iepuri? Pentru că nu e nicio relație, nu e o relație necesară. Nu există motive mai mari ca o cafenea să iasă decât un magazin cu iepuri dacă nu e ceva prezent în adunarea finală a cauzelor și condițiilor. Cred că în engleză am zice că potențialul există acolo. E mai mult potențial ca să iasă o cafenea decât un magazin de iepuri. Ceva de genul ăsta. Dar aici, uite, ia să vedem. Iată întrebarea. Dacă rezultatul cafenelei care răsare este cumva prezent cu un moment înainte sau în timpul ultimei convergențe a tuturor celor care ai nevoie, atunci nu mai e nevoie să deschizi o cafenea, că e deja deschisă și ar fi redundantă. El folosește cuvântul ăsta, redundant. N-ar fi niciun scop să mai deschizi a doua oară, o milisecundă mai târziu, a doua oară. Și iată o poză. N-am găsit o poză atât de ușor, care nu trebuie explicată, dar cumva, dacă pepenele era deja prezent în semințe care erau adunate, de ce mai trebuie să le plantezi semințele? N-ar mai fi niciun scop. Și denumesc pepenele ăsta pepenele care a venit din semințele pe care le vezi acum. Ok? Dacă pepenele era deja prezent în momentul semințelor, atunci de ce semințele trebuie să mai facă ceva? Ok? Ok. Și să presupunem că rezultatul nu este cumva prezent chiar și ca potențial în ultima adunare a cauzelor și condițiilor, atunci n-ar putea crește niciodată. Eram disperat, am luat aici un măr, vedeți un măr din metal, deci n-a crescut din nimic, da, înțelegeți? Dacă rezultatul nu este prezent în adunarea cauzelor și condițiilor, atunci de ce ar crea vreodată acea rezultat? Dacă nu e cumva conectat cu adunarea finală a cauzelor și condițiilor, adică preexistă, asta înseamnă, atunci de ce un măr ar ieși din... De ce n-ar ieși altceva? Și mai e și o altă problemă profundă. Nagarjuna revine la ideea că dacă lucrurile nu vin de la tine, dacă lucrurile vin din partea lor, ele nu se pot schimba, n-au motiv să se schimbe. Repet, Nagarjuna revine la acest lucru la care voi să mestecați, că dacă cauzele nu sunt cumva prezente, dacă rezultatul ar fi existent prin sine, atunci nu s-ar putea schimba. Dacă ceva e existent prin sine, mereu va trebui să fie la fel, pentru că nu depinde de existența de alte lucruri.
nu depinde de alte lucruri. Dacă borcanul era existent prin sine, atunci nu s-ar sparge niciodată sau nu ar putea fi făcut, pentru că există pur și simplu prin sine. Nu există datorită fabricii sau nu s-a spart pentru că l-am scăpat, ci pur și simplu ar fi mereu la fel. Dacă se schimbă totuși, atunci nu e existent prin sine. Și asta e tot. Să vedem dacă ăsta e un punct perfect să ne oprim, da? Și să mai avem o lecție pe capitolul ăsta. Mulțumim!